Ținând cont de rapiditatea cu care se efectuează lucrurile de infrastructură din ultima perioadă în Constanța, n-ar trebui să ne mire atunci când ceva este pe dos. De exemplu, indicatorul stradal de pe strada Nicolae Iorga cu bulevardul Tomis a fost montat greșit. Nu este pentru prima dată când indicatorul a fost montat greșit. Acest lucru s-a întâmplat și în anul 2020, când lucrările de infrastructură erau și atunci întoi, iar muncitorii au încurcat străzile între ele.